Comandantul forțelor aeriene ucrainene, Mykola Oleșiuc, a făcut un comentariu astăzi și a spus în glumă că flota rusă a fost prinsă în furtună, sugerând că ucrainenii au folosit rachete Storm Shadow la atacul lor asupra Crimeei. Ați văzut ultimele știri din Crimea? Cât de frustrat e Soloviov din nou cerând atacuri asupra Occidentului care a furnizat Storm Shadow? Oficialii ruși nu au abordat loviturile ucrainene de succes asupra Crimeei, în timp ce ultranaționaliști ruși au răspuns cu indignare previzibilă. Oficialii de ocupație din Crimea au susținut că loviturile au deteriorat clădiri rezidențiale și au rănit câteva zeci de persoane, deși nu au răspuns dacă răniții erau militari ruși. Proeminentul propagandist de la Kremlin, Vladimir Soloviov, și-a exprimat furia profundă față de lovitură și a cerut represalii, lovituri asupra instalațiilor occidentale care au produs presupusele rachete pe care Ucraina le-a folosit în atac. Apelul lui Soloviov la escaladare împotriva Occidentului este o retorică generală pentru publicul său intern, dar nu reflectă nicio poziție reală a Kremlinului în această chestiune. Bloggeri militari ruși și-au exprimat îngrijorarea că lovitura ucraineană prevestește o intensificare a campaniei de interdicție a Ucrainei, care vizează Crimea ocupată. Un blogger militar rus a susținut că forțele ruse nu sunt în măsură să lovească aerodromurile ucrainene la scară largă și că inacțiunea militară rusă a permis forțelor ucrainene să întărească suficient aerodromurile împotriva atacurilor rusești. Ziua 568 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au efectuat lovituri cu rachete asupra Sevastopolului ocupat, Crimea, pe 13 septembrie, avariind o navă rusă de debarcare, un submarin din clasa Kilo și infrastructura portoară. Departamentul de Comunicații Strategice al Forțelor Armate Ucrainene a declarat că forțele ucrainene au efectuat cu succes lovituri cu rachete asupra mijloacelor navale rusești și a infrastructurii portoare din Sevastopolul ocupat. Purtătorul de cuvânt al Direcției Generale de Informații Militare GUR, Andrei Iusov, a declarat că rachetele au lovit instalația de reparare a navelor rusești, avariind instalațiile de reparații, precum și o navă de luptă și un submarin pe care le-a descris pe ambele ca fiind irecuperabile. Ministerul rus al apărării a susținut că apărarea antiaeriană rusească a interceptat 7 din cele 10 rachete de croazieră ucrainene care vizau instalația de reparare a navelor, dar a recunoscut că rachetele ucrainene au lovit 2 nave în reparație. Imaginile geolocalizate publicate pe 13 septembrie arată explozii la docul Gol din portul Sevastopol. Imaginile prin satelit publicate pe 12 septembrie arată o navă de debarcare din clasa Ropucea și un submarin din clasa Kilo la docuri, iar imaginile din satelit publicate pe 13 septembrie arată că lovitura cu rachete ucraineană a distrus probabil cele 2 nave. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Purtătorul de cuvânt al Comandamentului Operațional de Sud al Ucrainei, capitanul de prim rang Natalia Humeniuc, a declarat că nu au fost lovite nave care transportă rachete rusești în timpul atacului, dar a remarcat că serviciile de informații ucrainene încă nu știu ce submarin se află în docul Gol. Distrugerea aparentă a celor 2 nave va face probabil ca docul să nu fie utilizabil până când forțele rusești vor putea curăța resturile, ceea ce poate dura o perioadă semnificativă de timp. Amploarea pagubelor aduse instalațiilor de reparații ale uzinei Sevmorzavod, dincolo de doc, este neclară și orice daune aduse deja uneia dintre principalele instalații de reparație ale flotei ruse din Marea Neagră, din Crimea ocupată, va avea probabil impacturi reverberante în cazul unor noi atacuri ucrainene asupra resurselor navale rusești. Forțele ucrainene au înaintat în vestul regiunii Zaporojie și au avansat în apropiere de Bahmut pe fondul operațiunilor de contraofensivă continue pe ambele sectoare ale frontului pe data de 13 septembrie.
Imaginile geolocalizate publicate pe 12 septembrie indică faptul că forțele ucrainene au înregistrat câștiguri limitate la sud de Robotine. Statul major ucrainean a raportat pe 13 septembrie că forțele ucrainene au obținut succese parțiale, nespecificate, lângă Robotine, precum și lângă Clișcivca, Andriivka și Kurdiumivka, în direcția Bahmut. Forțele ruse au efectuat o serie de lovituri cu drone Shahed, care au vizat regiunile Sumi și Odessa în noaptea de 12 spre 13 septembrie. Statul major ucrainean a raportat că apărarea antiaeriană ucraineană a distrus 34 din cele 45 de drone Shahed care vizau în principal infrastructura portoară din Izmail și Reni, regiunea Odessa. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.